Ce mă calate cu... Când am găsit foc. Dă cu piatră, bă, ia-te pe sofa, piatră, bă! Doamna! Dă cu piatră, bă! Mamă, piatră! M-a spus fumul! Mamă, ia-te cum e tot fumul ăsta nebunesc acolo, ia uite, a picat pe gard! Pe gard a picat, bă! Nu plouă, doamna, aici nu plouă! Bă, ce e asta, mâncate? E uragan. Poate e uragan, ce conce, da? Ia uite de la pomul ăla, bă, ce e ăla de torzină? Uite, mă, cum se uite și la ăla, trebuie să fie picat, uite, pe la... Poate, deci cu piatră, băi, bă, dar ce e asta, mă, furtună, mâncat? Da, băi, e uragan. Eu, dar nu e moare piatra așa. Bă, e cu apă și nu face nimic. Bă, e piatra mică, e moare. Mamă, uite-ți cu curge tot așa, bă, să mor, bă. Nu pot că ți-ți cu curge tot, eu l-am ajutat. Ia uite, băi, că așa mă bă, nu mi-a dat acolo să mor. Ia uite, cum curge. Ia mă, cum de-ți cu... uite, acolo, te uite aici mai bine, ia uite. Hai ca mai încercat. Bă, și pe românii nu știu la portal. M-am dat pe el de bancă. Așa merge acum mai două pe el. Asta s-a oprească. Ia uite-mă cum se vede aici pomul, ia, băi. Se vede pomul căzut. A căzut pomul? Da, bă, da. Ia mâna, aici a fost. Ia uite pe ăla cum se vede. Nu a căzut pomul, mă, stai, o știi? Nu se vede, bă. Eu-l văzui când se vede. Ia uite, bă, vezi cum se vede pomul? Uite-l aici. Uite polul ăla. Uite-l vezi aici, bă. Aha. Ia uite-l vezi aici, ia uite. Bă, dar nu e scos acolo, bă. Bă, da, bă, cum? Bă, da, ăla acolo, bă, sta în aer. Băi, nu e scos. Nu e scos din rădăcină. Nu e scos din rădăcină, bă, ești pior. Care fierul? Dă-te, bă, ăla acolo. După ăla. Uaa, cum ar bă? Uaa! Ești scos din rădăcină, bă. Mamă, cum curge, bă. De cum o fac? Ei, nu da flori. Ia, băi, amicia, arată cine care. Ia-ți-mă în fac. Uite-l aici pe lângă școală. Aha, uite boha, rădăcină la tine. Oi, nebun, l-a scos din rădăcină, bă. L-a scos din rădăcină. Cum? Păi ca, zic dacă te plouă, ei. Hei! Îți dă cu piatră în cap, vitoi până acasă te face praf. Pe ce pleacă, mă? Ăla e mașină, uite. Ăla. Dar n-a pus-o bine prostul, poate să cadă pomul. Da. Nu cadă ăstea, bă, dar aici nu cadă. Sunt băgate vinele alea, sunt dalele alea. Pâine. Doamne! Aici ăla de cum? Da, am văzut. Bă, găsit ăsta. Aici la florile aici. Ia uite, cine pune în curgeu? Da? Cine pune în curgeu? Tu ești cu curgeu acolo? Cine pune în curgeu? Unde? Unde? Era acolo. Nu. Ia uite-mă cum curge, bă, parcă, mai de capul meu. N-am mai văzut asta de... Filmează, doamnă! Ia la mâna. Thank you.